Unde cade umbra, acolo există și lumină. În fiecare zâmbet se ascunde puterea de a schimba lumea. Nu cere ceea ce nu ai oferit niciodată. Un prieten adevărat este ca o lanternă în întuneric. Cel care zâmbește în loc să se supere este întotdeauna mai puternic. Cel mai bun mod de a prezice viitorul este să-l creezi. Cheia succesului este să începi înainte să fii pregătit. Răbdarea este arta speranței. Când dai, nu aștepta să primești. Când primești, nu uita să dai. Viața nu înseamnă să trăiești, ci să știi pentru ce trăiești. Lacrimile unei mame pot spăla orice păcat. Cine nu-și cunoaște istoria este ca un copac fără rădăcini. Când iubirea este comoara ta, nu contează câți bani ai în buzunar. Prietenii adevărați sunt ca stelele, nu le vezi mereu, dar știi că există. Fă astăzi ceea ce alții nu vor, trăiește mâine ceea ce alții nu pot. E mai bine să fii fericit decât înțelept. Un cuvânt bun nu costă mai mult decât unul rău. Nu este greu să faci o treabă, dar este greu să o faci cu plăcere. Cel mai bun moment pentru a planta un copac este acum 20 de ani. Următorul cel mai bun moment este acum. Speranța nu ucide. O să trăiesc cu speranța că într-o zi voi obține ceea ce caut. Bunătatea este limbajul pe care cel surd poate să-l audă și cel orb îl poate vedea. 1000 de prieteni sunt prea puțini. Un singur dușman e prea mult. Viața este cea mai mare afacere. O primești gratis. Un câine recunoscător valorează mai mult decât un om nerecunoscător. Răbdarea este cheia eliberării, iar eșecul este cheia succesului. Viața este ca o cafea, uneori amară, alteori dulce. Oamenii înțelepți transformă eșecul într-o oportunitate de învățare, nu sfârșitul drumului. Soarele strălucește chiar și atunci când este înnorat. Să te ferești de locul unde vorbești și nimeni nu te ascultă. A accepta ceea ce nu poate fi schimbat este cheia fericirii adevărate. Cel care te iubește pentru frumusețea ta, nu te iubește pentru suferința ta. Un bărbat adevărat este mai prezent în vremuri dificile. Odată ce ai găsit primul tău diamant, nu vei renunța niciodată să cauți. Inima unei mame este ca o grădină plină de ierburi medicinale. A da naștere este simplu, dar a crește un copil necesită înțelepciune. Un bărbat spune puțin, dar cuvintele sale pot avea un impact puternic. În grabă este regret, însă în răbdare și atenție se află pacea și siguranța. Cel care preferă să tacă în loc să spună adevărul, acela spune deja o minciună. Iubește-mă când o merit mai puțin, atunci am nevoie cel mai mult. Există frică când te încrunți. Există dragoste când zâmbești. Zâmbetul este un limbaj universal care face viața mai frumoasă și atrage binele către noi.
cel care preferă să tacă în loc să spună adevărul, acela spune deja o minciună. Un singur cuvânt sincer valorează mai mult decât un milion de cuvinte goale. În sufletul unei mame se ascunde universul, iar iubirea ei este steaua care îndrumă calea copiilor. Când două suflete se întâlnesc, începe o poveste care nu se sfârșește niciodată. Modestia este haina pe care nu trebuie să o dezbraci nici în lume, nici în casă. Dacă vrei să știi cum este cu adevărat un bărbat, observă cum se comportă atunci când pierde bani. Există două tipuri de morminte, unele pe care le purtăm în noi toată viața și altele care ne poartă în ele toată viața de apoi. Succesul nu este cheia fericirii, fericirea este cheia succesului. Dacă iubești ceea ce faci, vei avea succes. Viața este ca o bicicletă. Pentru a menține echilibrul, trebuie să mergi înainte. Omule, nu uita niciodată rădăcinile tale, chiar dacă te înalți spre cer. Nu aștepta inspirația. Începe și inspirația o să vină. Dacă cazi de 7 ori, ridică-te de 8 ori. Soarele strălucește asupra noastră, indiferent cât de înalți suntem. Nu poți înțelege adevărul și frumusețea unei părți până nu vezi întregul tablou. Când ceva rău se întâmplă, schimbă-ți perspectiva și vei vedea că este o oportunitate de învățare. Fericirea este un parfum pe care nu-l poți turna pe altcineva fără să picure și pe tine. Nici o casă fără șoarece, nici un hambar fără porumb, nici un trandafir fără spin. Cel care își ascunde adevărul sub un zâmbet frumos adună umbre în suflet. Dacă doriți să efectuați un salt, uneori trebuie să începeți prin a face un pas înapoi. Mulțumim pentru vizionare! Apăsați butonul de abonare pentru a fi la curent cu noi citate lăudate zilnic.